sunt mult mai aromați decât mititeii noștri. Belgrad, denumit și orașul alb, este unul dintre cele mai vechi orașe din Europa. Din păcate ne aflăm aici doar pentru o zi, acesta fiind prima oprire din mini-excursia noastră în Balcani, în care vom vizita Sarajevo, Mostar și Novi Sad. Timpul ne permite să vizităm doar o parte dintre cele mai cunoscute obiective și să încercăm doar câteva din preparatele cele mai cunoscute și mai iubite de sârbi. Pentru micul dejun am luat două felii de burek, una cu carne tocată, una cu brânză sărată. Este chiar o dezbatere între sârbi care ar fi varianta cea mai tradițională sau, mai bine zis, varianta adevărată de burek și tot timpul sunt cei care aleg carnea tocată versus brânză. E foarte, foarte gras. Încerc să iau o gură din răcintă. Chiar e foarte gras, încă n-am ajuns la carne. E foarte gustos. Cred că carnea este un amestec de carne de vită cu carne de oaie și are ceva condiment în interior dulceag, așa, cred că nucșoară. Ăsta este cel cu brânză sărată. Este extrem de gustos și cel cu brânză sărată. Brânza este ușor acrișoară, nu este foarte sărată. Duce cumva spre brânza de vaci. O chestie foarte drăguță de la brătăria asta sunt acești mini burgeri. Par să aibă ceva Kaiser, brânză, o murătură și, nu știu, ceva alb deasupra, ca un fel de caimac. Chifla e destul de bună, dar sincer simt mai mult gustul de castravete decât de șuncă sau de brânză. Chifla e un pic mai uscată, seamănă așa puțin cu un biscuite. Dar asta e destul de interesant de încercat. Catedrala Sfântul Sava este cea mai impunătoare biserică ortodoxă din lume, depășind Catedrala Sfânta Sofia din Constantinopol sau Catedrala Hristos Mântuitorul din Moscova. Aceasta a fost construită în amintirea Sfântului Sava, fondatorul Bisericii Ortodoxe Sârbe și o figură importantă în Serbia medievală.
Ea impresionează prin dimensiunea sa imensă și arhitectura sa impunătoare, cu domuri aurite și decorațiuni bogate. Interiorul catedralei este la fel de impresionant, cu fresce frumoase, icoane și mozaicuri care ilustrează scene din viața Sfântului Sava și din istoria ortodoxiei sârbe. Obiectivele de neratat atunci când vă aflați în Belgrad este cetatea Belgradului. Intrarea în parcul cetății este gratuită. Am văzut foarte mulți localnici care stăteau și se relaxau cu o carte sau ascultând muzică. Sunt și diverse activități de făcut pe lângă cetate sau pe lângă intrarea acesteia, cum ar fi trasul cu arcul sau existând și un teren de tenis pentru cine dorește să joace. Cu toate că de câteva ori pe oră vin grupuri destul de mari de vizitatori, parcul are o atmosferă foarte relaxantă și găsești oriunde bănci libere la umbra copacilor unde te poți relaxa. Ne aflăm la restaurantul Dva Jelena, cele două căprioare. Am început cu un aperitiv, cu un rachia din struguri. Mă așteptam să fie ceva stil caisată, să aibă rachiu și un sirop din struguri sau din stafide, dar pare a fi ceva distilat din stafide, cred. Miroase destul de dulce, parfumat așa, duce spre o esență, iar gustul este de un rachiu efectiv făcut din struguri sau, după culoare, aș spune că din stafide. E destul de tare și ușor dulceag și aromat. Ca și starter ne-am luat o ciorbă de vițel, sunt foarte curioasă cum îi, și niște jumări de porc. Astea merg bine la bere. Curioasă ciorba cu mâini. Inițial am crezut că e o ciorbă de burtă, la cum era culoarea. De obicei ciorbele de văcuță la noi au o culoare mai roșiată de la ardei. Foarte bună. Să mai iau o gură, că prima lingură a fost cam fierbinte. E foarte interesantă, pentru că la cum arată ai putea zice că este o ciorbă de, mai degrabă zis, o supă de găină, dar vede că are bucăți de carne de vițel și la gust are gust de vită. Doar că este cu morcov, din ce văd, are gust și de țelină și dreasă cu ou și cu smântână. E foarte bună, e foarte light, chiar e perfectă pentru o zi călduroasă de vară, cum a fost astăzi, a fost caniculă de-a dreptul. O să încerc acum și mările. Sunt bune, sunt uscate, sunt crocante. Au un ușor gust de paprică dulce. Și am primit și aceste lipi cu paprică pe deasupra și cu usturoi, cred, și ceva putea fi unt. Să iau o gură. Sunt foarte bune. Paprika e spicy.
iute, dar e foarte, foarte aromată. Deci chiar simte foarte bine gustul de ardei. A venit porția de cebab, ce este absolut uriașă. La aspect, aceștia seamănă cu mititeii de la noi. Nu știu exact la gust cum sunt. De desubt îi caimacu, deja începe să se dizolve de la căldură. Și aceștia în mod tradițional sunt serviți cu caimac și cu ceapă. Ce au în plus față de felul în care sunt serviți de obicei sunt cartofii copți. Sunt foarte curioasă cum sunt. Am auzit multe lucruri bune. Sincer, sunt mult mai aromați decât mititeii noștri. Carnea e foarte, foarte bună. Se simte gustul de fum. Cred că ei, în general, sunt făcuți cu o combinație de vită și oaie. Sunt curioasă dacă și ăștia sunt la fel. O să iau un pic de caimac și niște ceapă, dacă reușesc. Da, chiar combinația asta de caimac și de ceapă e genială. Cu ceapa mai taie din grăsime, iar caimacul aduce un plus de cremozitate și de gust. Caimacul seamănă foarte mult cu un unt de casă. Are și gustul ăla de unt, dar are și gust de smântână. E genial. Deci dacă lipsește o chestie de la noi, e caimacul. Foarte mult. O să iau un pic și de cartofi, să văd cum e. Și cartofii sunt foarte faini, sunt foarte moi, sunt crocanți. Chiar arată super bine, dacă sunt la fel de bun pe cât arată. Sunt făcuți în coajă. Excelenți. Combinația perfectă. Mai ales că eu nici nu sunt amatare de muștar. Cred că dacă am servit mititeii noștri cu caimac, aș mânca în fiecare zi. Am mai comandat un rakia de caise și am ținut neapărat să-l filmez pentru că este o băutură foarte, foarte, foarte deosebită. E ca și cum ar fi la noi o pălincă făcută din caise, deci miroase a caise. Are așa un parfum foarte subtil de caise. Și gustul chiar îi de caisă, nu știu cum l-a reușit. Și tot așa, îi subtil, îi destul de tare. Îi destul de tare, dar îi foarte, foarte bun, foarte aromat. Și da, cred că e printre cele mai bune rakia băute aici în Serbia. Pentru desert am mers cu recomandarea chelnerului. Ne-am luat niște clătite cu cremă de nuci. Nu-mi dau seama exact ce îi. S-ar putea să fie, după cum arată, niște cremă de frișcă sau smântână cu nucă. Am înțeles că este unul dintre deserturile de top ale restaurantului. Zicea chelnerul de un cuplu australian care de fiecare dată când vizitează Serbia optează pentru acest desert și de 15 ani de când lucrează el aici la acest restaurant îl servesc și a rămas în continuare desertul lor cel mai bun. Bun, să încercăm un pic de clătită cu frișcă, deci e cu nucă și cu stafide și cu zahăr, pudră pe deasupra. A venit în acest vas de lut, erau proaspăt scoase din cuptor, încă fierbeau. Sunt foarte curioasă cum sunt. Mamă, super bune. Sunt foarte bune. Sunt destul de dulci.
nu extraordinar de dulci, dar mi-amintește de crema de la cozonacul de nucă înainte de a fi copt, pentru că e foarte cremos. După ce este copt nu-și mai păstrează aceeași consistență, cum e și normal. Chiar e un desert pe inima românilor. Văd că e muzică live cam pe la toate terasele de aici din zonă, pe strada asta. E o stradă numai cu terase, cu restaurante. Fiecare restaurant are, să zicem, trupa sa cu muzică live. Maria. În episodul viitor ne vom întâlni în Sarajevo, unde vom avea o incursiune în gastronomia locală și ne vom delecta cu frumusețea arhitecturală a orașului. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube pentru a nu rata niciunul dintre viitoarele videoclipuri din călătoria noastră prin Balcani.